Proiectul de azi va fi această camionetă off-road. Voi folosi lemn de pin, foarte frumos așa, loc. Aici am planurile. Deci să ne apucăm de treabă. Gata, sunt pregătite tot pentru tăiat, tăiate, aranjate, deci acesta va fi proiectul acesta va fi o camionetă all-road. Am să vă las și în descriere și de unde puteți procura dacă sunteți interesați planurile. Da. Asta e de la 18. Am tăiat cu acest bandic. Am făcut fâșii deoarece le aveam groase de 22. Ia uitați. Le avem așa groase de 22 de mm. Și cu asta am tăiat. Pentru că celălalt vechi l-am vândut, după cum știți. Bun. Acum ne apucăm să pregătim să tăiem cu traforajul electric. Da. Astea fiind spuse, să trecem la treabă.